Bună dimineața! Salutare, dragi prieteni! Astăzi este data de 17 octombrie 2020, dimineața, ora 5:40. Mă duc la vânătoare, la fazani, la reț, la gâște. Este minus 10 grade afară. Eu mă aflu în Canada și vreau să încerc astăzi, că am pornit și mașina, să încerc astăzi să vedem cum se primească. Să-mi spune este să încălțească. O secundă, doar o secundă. E că arma este în spate. Nu știu dacă se vede. Aici se vede. Aici tot patroanele. Sunt în Canada de ceva timp și adică vreau să spun că venez aici în teritoriu. În fiecare dată, fiecare an venez aici în teritoriu și cu Doamne ajute. Dar vreau să vă spun că până acum veneam an la an. Asta e o plăcere deosebit pentru mine, îmi place foarte mult, dar veneam an la an, dar nu putem să filmez. Filmam cu telefonul, dar nu putem. Dar acum mi-am cumpărat cameră, se numește GoPro 8 Black, așa se numește camera mea. Mi-am cumpărat-o acum, nouă-nouță, care se instalează pe cap, pe umăr, pe piept, aici se instalează și pot să filmez, și adică pot să filmez cât mai mult și să postez pe canalul meu de YouTube, de videourile mele personale, și asta le puteți viziona și voi. Dar am luat camera într-adevăr și îmi place. Nu sunt mare video-vlogger, mare mititel, n-am și spune de astea, că nu am experiență cu camera, cu asta, dar chiar dacă nu s-a primit ceva calitativ, dar totodată să mă stărui să pun în practică, să practic, și îmi pare foarte bine că am cumpărat camera aceasta ca să pot vedea și eu cum se întâmplă și să vă arăt și vouă. Aici la Canada sunt foarte multe animale, păsări care se poate de vânat, cumperi licența și când se deschide sezonul, toți vânătorii, sunt foarte mulți vânători canadieni din diferite țări la care le place, este și vânai foarte frumos. Acum, anul acesta, eu am vânat foarte multe ori, dar cum vă spuneam în asta, că nu aveam cu ce filma. Dar acum sper că mă duc ultima dată la păsări. Cred că, nu știu precis, dar cred că am minus 10 afară, data de 17 octombrie, minus 10 afară, a nins. Și ia că pot să arăt că abia am pornit mașina și aștept să dezghețe fereastra dinainte. Uitați-vă pe fereastră, nu știu dacă se vede. Da, se vede. Acum filmez cu telefonul, că pot să stau de vorbă, dar când filmez cu camera, nu poți cu telefonul tu să filmezi când stai cu pușca în mână, cu astea. O instalezi ori pe cap, ori pe umăr, ori pe piept, și ca să poată vedea tot ce se întâmplă. Și cred că de săptămâna viitoare, sau nu știu, dar o să mă duc la Căprioare, cu colegii mei, cu prietenii mei. Bine, am făcut ca o introducere ca să știți despre ce merge vorba și sper și cred că a să filmez cât mai mult ca să vă pot arăta și vouă, dar și e o plăcere și pentru mine. Cui îi place, vizionare plăcută. Asta e principalul. Și am făcut ca o introducere, v-am pupat pe tăți,
Pa, pa, am plecat la drum. Chiar dacă când să ajung acolo, să mă stărui să filmez și să postez pe pagina mea, când să vin acasă să le prelucrez sau dacă s-a primit, cum s-a primit. Bine, v-am pupat, salutare, mersi pentru vizionare, pa, pa. E ora 5:40 dimineața, abia m-am trezit și făcut o mică introducere la video-ul meu ca să înțelegi despre ce merge vorba. Pa, pa, vă iubesc!